Hei, eu sunt Janet și în acest videoclip m-am gândit să vă dezvălui câteva dintre gândurile mele ca YouTuber. Dacă vreți o parte a doua a acestui videoclip, nu uitați să lăsați un like și dacă se strâng multe like-uri, încerc și o strategie asta, scuze că cerșesc, o să vedeți în clip. Dacă ajungem la multe like-uri, o să fac o parte a doua. Vă rog mult să dați share acestui video. Nu știu dacă știți, dar dau ador la poza de profil la cei care distribuie pe Facebook și îmi dau tag. Și dacă sunteți abonați, lăsați comentariu cu Galaxy Squad și o să dau inimioare și o să răspund la cât mai multe comentarii. Vă mulțumesc! Trecem la video! Ar trebui să filmez azi. Oare ce să filmez azi? Q&A? Ce aș putea face repede ca să postez repede și să nu stau mult? Ideile astea sunt groaznice, dar ideile groaznice prind cel mai bine. Doamne, cât sunt de cringe! Dar cringe-ul prinde cel mai bine. Aseară la 12 eram plină de idei. Oare dacă fac videoclipuri mai puțin bune din punct de vedere al calității, o să fac și eu mai multe vizionări? De ce Lyric prank-urile încă fac vizionări? Ok, vizionările scad. Un clip cu provocări nebune pare o idee bună acum. Te rog, focalizează cum trebuie, te rog! Ia să vedem ce a mai apărut prin trending. Cred că a ieșit ok. Sper. Trebuia să zic că am Facebook și Instagram și că le-am pus în descriere. Am nevoie de mai mulți urmăritori. Că tot veni vorba de urmăritori, oare cum stăm cu numărul de abonați? 25.320. Aseară aveam 25.315. Trebuie să fac un clickbait, ceva rapid și să cerșesc like-uri. Copiii ăștia din ziua de azi, în loc să stea toată ziua în casă, să se uite la videoclipurile mele, ei ies la joacă, frate. De ce nu dați like? Dacă nu faci nimic toată ziua și faci daily vlog, înseamnă că totuși ai făcut ceva, nu? Un obiectiv nou sună bine, dar n-am bani că mi-am luat microfon. Cât de josnic e să te rogi de sponsori? Mai am demnitate pe care să o pierd? Cum editez eu 20 de minute de material video într-o oră jumate? Mi-a trebuit mie vlog, acum ia și fă vlog. Nimeni nu citește descrierea aia, e acolo cu un motiv. Arăt mult mai bine în realitate. Sper că v-a plăcut videoclipul, nu uitați de like, comment, share și subscribe dacă încă nu sunteți abonați, încă nu sunteți în Galaxy Squad. Eu am fost Janet, vă pup și vă iubesc. Bye bye! Took a minute to develop our fling, yeah.